În încheiere, doamna primar, aș vrea totuși să vorbim și despre o idee ceva mai veche de a dumneavoastră și a domnului doctor Străinu Cercel. La un moment dat s-a și pierdut un ministru pe drum din cauza acestei idei, doar pentru că venise și dânsul și spusese că e o idee bună. După aia a fost transformată de propagandă într-o idee proastă, după care de aceeași propagandă într-o idee bună că a venit dinspre direcția care trebuia, și anume de la guvern. Și vorbesc aici, bineînțeles, despre testarea în masă, mult anunțată de la 1 iunie. Aseară, domnul Nelu Tătaru, la un alt post de televiziune, spunea că Ministerul Sănătății nu se poate lăsa în baza autorității locale, vorbind așa, v-a luat de dumneavoastră, și că e nevoie de o coordonare de la centru. Deci acum e bună testarea în masă, pe care ați anunțat-o dumneavoastră de acum două luni. În această perioadă, cred că ați observat și dumneavoastră, am fost extrem de atentă cu aparițiile publice, în sensul că am evitat să intru în polemici sterile cu anumiți actori politici. Da, dar lumea se întreabă totuși. Adică sunt constructive aceste polemici și tocmai pentru că ele sunt exacerbate și unii politicieni chiar caută conflictul cu persoane cu notorietate pentru a se valida și pentru a se așeza pe scenă. Și în plus, nu cred că cetățenii într-o perioadă în care sunt atât de îngrijorați în legătură cu starea lor de sănătate, cu sănătatea prietenilor, colegilor, apropiaților, mai gustă dueluri politice. De aceea chiar nu am dat replici, dar am o amărăciune atunci când constat că tot ceea ce este bun în Statele Unite și Europa, la noi nu este bun, doar pentru că ne gândim la maternitatea sau paternitatea unei idei. Ceea ce am spus eu la acel moment era corect și valabil și s-a dovedit că este corect și valabil. Organizația Mondială a Sănătății a spus încă de acum o lună, testați. Știm. În acest moment se testează pe scară largă în întreaga lume, tocmai pentru ca autoritățile centrale și locale să poată să știe gradul de relaxare pe care și-l permit, da, în funcție de rezultatul acestor teste. Bun, acum și nu doar asta, e necesar să testăm ca să vedem unde sunt poate focare, cum putem izola, cum putem proteja lumea, adică... Sigur. Da, întrebare... Dumneavoastră vă coordonați pe testarea care începe de la 1 iunie și cu Ministerul Sănătății, adică s-a renunțat la orgolii și în sfârșit a înțeles fiecare că e nevoie de un efort comun, sau în continuare dumneavoastră o să testați cu voluntarii care vor, ei cu ai lor, și rămânem cu niște concluzii așa de aiurea? Noi avem toată deschiderea să colaborăm și am transmis diferite adrese și semnale atât publice, concrete, administrative, prin adrese, prin scrisori, deci prin înscrisuri, cât și informale. Avem toată deschiderea, toată disponibilitatea să contribuim și să sprijinim, să ne coordonăm cu autoritatea centrală. Sub nicio formă nu vrem să ieșim noi în evidență. Noi vrem să sprijinim populația. Nu suntem în competiție cu nimeni. Da, da, alții sunt în competiție cu dumneavoastră, adică ghinion. Ce se va întâmpla în București este un lucru absolut normal și sunt convinsă că va fi replicat și de alți primari sau președinți de consilii județene, pentru că nu are ministerul capacitatea în acest moment să acopere întreaga țară. Și nu o spun sub nicio formă cu vreun dram de, nu știu, malițiozitate, dar nu există capacitatea în acest moment. Deci sprijinul autorităților locale este absolut normal, firesc, pentru Ministerul Sănătății, așa cum contribuim și cu dotarea spitalelor și cu aprovizionarea acestora și cu echiparea. Deci, doamnă, ca să înțelegem, dumneavoastră numai mergeți mai departe cu testarea. Am investit 10 milioane de euro în spitalele din capitală, da, și este un efort foarte mare pe care Ministerul nu avea cum să-l facă așa cum l-am făcut noi și nu este nicio problemă, nu vrem să ne punem nicio insignă în piept, doar spun ce s-a întâmplat. Nu, păi vă vedeți că cu starea asta de alertă, tocmai se dorește o centralizare și a managementului spitalicesc și al numirilor, asta e altă poveste. Dacă îndrăznim să vorbim despre lucrurile astea, în fine, dar nu e bine. Doar pentru fapte grave vor fi demisi, da, managerii. Vrem să vedem ce înseamnă. Păi nu știu ce înseamnă grav, că cel de la Suceava, din cauza cărora au murit
zeci de oameni și s-au infectat sute de oameni și cadre medicale, e bine mersi pe funcție, e doar suspendat, nu e demis. Dar cine suntem noi să judecăm faptele măreților de la Palatul Victoria? Bun, tot lumea a răspuns, doamna primar. Deci vă vedeți mai departe de testările pe care le-ați anunțat, în paralel cu testările pe care teoretic le-ar putea face și Ministerul Sănătății? Autoritatea locală are autonomie. De asemenea, are prerogative cuprinse în codul administrativ. De asemenea, avem capacitate să facem aceste lucruri care sunt reglementate pe plan internațional și recomandate de către Organizația Mondială a Sănătății. Deci nu facem altceva decât într-un cadru internațional și după reguli internaționale cărora trebuie să ne supunem și noi la nivel național. Foarte scurt să înțeleagă absolut toți telespectatorii dumneavoastră. Vom merge în paralel cu două tipuri de testări. Testarea eșantionată cu eșantionul realizat de Institutul Național pentru Sănătate Publică, care va reprezenta un studiu științific, testele de anticorpi, care vor devoala pentru noi toți cum a circulat virusul în municipiul București pe perioada celor două luni de pandemie până în prezent, deci persoanele care au trecut prin infecție, acestea fiind deja alese și selectate de către specialiștii INSP, iar primările de sector vor transmite o scrisoare de invitare la testare. Da. Testul de anticorp este foarte simplu, picătura de sânge din buricul degetului. Vom trimite toate aceste informații obținute și la Ministerul Sănătății, INSP, DSP, la toate autoritățile statului, tocmai pentru a folosi rezultatul acestui screening în municipiul București, pe 10.500 de persoane, pentru a lua cele mai bune măsuri de relaxare. Și în paralel se va aplica și proiectul votat luni în Consiliul General, în care vom testa 11.000 de bucureșteni care se înscriu voluntar în următoarele zile pe platforma lansată de Primăria Capitale prin ASSMB, cu teste de tip antigen, nu rapide, deci nu cele contestate sau contestabile, care dau erori, ci cele PCR, care se rezolvă în câteva ore, testul respectiv, fiind un exudat nazal, nedureros, foarte puțin deranjant. De asemenea, toate aceste rezultate le vom transmite către Ministerul Sănătății, INSP, DSP. Da, practic, vom avea o imagine clară atât a circulației virusului în municipiul București, cât și a persoanelor care sunt contaminate în acest moment și putem să luăm împreună cu autoritatea centrală măsurile cele mai bune. O chestiune strict tehnică, să-mi răspundeți scurt, vă rog. Că numai suntem, dacă vrea cineva să fie voluntar, cum face? Unde se înscrie? Pe cine sună? În foarte scurt timp, adică în câteva zile, deja am realizat regulamentul, luni s-a votat proiectul, vom anunța public platforma și se va putea înscrie oricine, fără alte condiționalități, inclusiv o întreagă familie se poate înscrie pentru testare și va fi anunțată exact unde trebuie să se prezinte și când. Iar ideea de bază este aceea că intrăm în parteneriat cu toate spitalele de stat de boli infecțioase și cu toate clinicile private care dețin aparate de testare real-time PCR și care sunt acreditate deja de către Ministerul Sănătății, iar circuitele medicale sunt avizate de către DSP. Noi nu ne dorim să aglomerăm aceste aparate de real-time PCR care există în București, dar capacitatea lor nu este folosită acum la maximum, pentru că pe zi se pot testa 3.500 de persoane, poate chiar mai mult, și nu se testează acum decât câteva sute de persoane, pentru că au rămas puține persoane în carantină. Dacă acum o lună, o lună și jumătate erau peste 2.000 de persoane în carantină, acum avem 3-400. Prin urmare, este momentul propice. Nu mai poate nimeni să vină să spună că din cauza testelor care se fac pentru persoanele asimptomatice, fie pentru testele de anticorp, fie pentru cele de antigen, iată, sunt persoane în carantină sau persoane cu simptome, ori persoane care au intrat în contact cu bolnavii de COVID-19 care stau la coadă. Da. Nu mai suntem în același scenariu ca acum o lună. Bun. Deci,